robul tău, bărbatul meu, a murit și știi că robul tău se temea de Domnul și cel ce l-a împrumutat a venit să ia cei 2 copii ai mei și să-i facă robi. Elisei i-a zis, ce pot să fac pentru tine? Spune-mi, ce ai acasă? Ea a răspuns, roaba ta n-are acasă decât un vas cu un de lemn. Și el a zis, du-te de cele vase de afară de la toți vecinii tăi, vase goale, și nu cere puține. Când te vei întoarce, închide ușa după tine și după copiii tăi, toarnă un de lemn în toate acestea vase și pune deoparte pe cele pline. Atunci ea a plecat de la el, a închis ușa după ea și după copiii ei îi apropiau vasele și i-a turnat din un de lemn în ele. Când s-au umplut vasele, ea a zis fiului său, mai dă-mi un vas, dar el i-a răspuns, nu mai este niciun vas. Și n-a mai curs un de lemn. Ea s-a dus și a spus omului lui Dumnezeu lucrul acesta și el i-a zis, du-te de vinde unde lemnul și plătește-ți datoria, iar cu ce va rămâne vei trăi. Vei trăi tu și fiii tăi. Amin. Amin. Mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie numele Lui în toate lucrurile. În seara aceasta aveam înaintea noastră o femeie care trece prin multe necazuri. Consider că nimeni dintre noi n-am putea să știm că de pe o zi pe alta poate să vină cineva să-ți ia copilul sau copiii să-i facă robi. Datoriile și în vremea aceea erau pe primul plan. Observăm că femeia aceasta nu era o femeie oarecare. Bărbatul ei era și el proroc. Și observăm căci, în general, oamenii lui Dumnezeu care se folosesc de ei, Dumnezeu, nu sunt oameni cu renume și cu mașini de primul tip și scumpe. Sunt oameni săraci, oameni care, când te uiți în cuvântul lui Dumnezeu, nu-ți vine să crezi. Oare cum să fie așa? Oare de ce e așa? Și totuși Dumnezeu a îngăduit ca un om al lui Dumnezeu să plece de pe fața pământului și să rămână datoare soția lui. Mari probleme. Sunt mari probleme. Și în seara aceasta o avem pe femeia aceasta dovadă că era plină de înțelepciunea lui Dumnezeu. Femeia s-a dus la omul lui Dumnezeu și a strigat la Elisei. Spune, robul tău, bărbatul meu a murit și știi că robul tău se temea de Domnul. Adică de multe ori era o lucrare cu bărbatul ei, Elisei. Dar iată că vine vremea și a și venit pentru mulți, că multe necazuri și neputințe vin în viața oamenilor, pe neașteptate. Femeia aceasta n-a știut că bărbatul ei va muri și va rămâne cu datorie. Și totuși avem pe pagina Scripturii un om al lui Dumnezeu care a făcut datorie, a plecat de pe fața pământului și a lăsat-o pe soția lui cu datorie. Asta e ca fiecare dintre noi să înțelegem. A lăsat scris pe pagina Scripturii Dumnezeu pentru întărirea sufletelor noastre și pentru credința noastră, că toți acei care trec prin necazuri, prin suferințe, prin diferite boli, prin diferite neajunsuri, există un plan al lui Dumnezeu în toate. Dacă stai la îndemâna lui Dumnezeu, există o rezolvare pentru toate problemele tale. Femeia aceasta n-a alergat să meargă undeva la muncă, să muncească, să-și plătească datoria, pentru că datoria era foarte mare.
Dar pentru că cunoștea pe omul lui Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului, e foarte important să știi că cel care e cu tine, cel care îți predică, cel care îți vorbește, e un om al lui Dumnezeu și te duci să ceri un sfat de la el. Ce să fac în problema mea? Ce să fac în necazul meu? Ce să fac în situația mea? Femeia aceasta nu s-a dus nici la primarul, nici la președintele țării, nu s-a dus la nimenea sau să se înscrie în audiență la cineva să o ajute. Nu. S-a dus la omul lui Dumnezeu. Și omul lui Dumnezeu întotdeauna e milos, e îndurător, milostiv și gata să ajute. Dar omul lui Dumnezeu aduce mesaj din partea lui Dumnezeu. El îi poate transmite ce să facă. El poate să-ți spună că problema ta se poate rezolva. Când? O întreabă Elisei pe ea. Ce pot să fac pentru tine? Spune-mi. Ce ai acasă? Semnul întrebării. Ce ai tu în inima ta? Ce mai ai tu bun? Mai ai o picătură de credință în inima ta? Mai ai puțină nădejde, puținul acela care l-ai pe fund? Cum spunea femeia aceasta, mai am puțin un de lemn acasă. Dar mai ai puțină credință? Mai ai puțină nădejde că-și Domnul poate lucra în dreptul tău? Dacă mai ai ceva, eu te pot ajuta. Dumnezeu lucrează în comparație cu tine. El lucrează în comun cu tine. Dacă tu ai ceva și s-a născut în tine o credință, poate că ai pierdut-o cândva, poate cândva ai fost un om, ai fost un vas, cândva ai fost o fiică a lui Dumnezeu și ai pierdut totul. Dar în seara aceasta, prin puținul acela, dacă un muc mai fumegă, Dumnezeu nu-l stinge. Dacă mai există ceva bun, dacă mai ai ceva din partea lui Dumnezeu, atenție, Dumnezeu îl poate înmulți. Glorificat să fie numele Lui, preamărit să fie numele Lui, căci în seara aceasta Dumnezeu dă rezolvare la toate necazurile, la toate bolile, la toate neputințele. Cei care mai au în inima lor un strop de nădejde, de credință, ca și când ai spune în inima ta, mi-a rămas nădejdea în Iisus. El este ultimul cuvânt pentru mine. El poate să lucreze la problema și la necazul meu. Eu cred că și Dumnezeu îți va umple inima de pace și de bucurie. Vei striga de bucurie și vei spune, Iisus este prietenul meu cel mai bun. De ce? Pentru că El în inima mea a pus ceva. Și când Dumnezeu pune ceva în inima ta, tu te simți plin de putere, plin de nădejde. Și asta vrea Domnul să o facă cu mulți, pentru că mulți au pierdut credința și nădejdea în Dumnezeu. Și mulți dintre noi alergăm în situația noastră. Știi de ce alergăm și mai mergem încă la părtășii ca să nu ne facem de rușine? Dar mulți dintre noi suntem departe de Dumnezeu. Mulți dintre noi nu mai avem nimic de a face cu El, dar El e singurul care El te cheamă la izvor. El îți vorbește în taină. El nu face de rușine pe nimeni. El te cheamă să te apropii de izvorul care dă viață. Și în timpul acela, dacă tu spui cu gura ta, da, am ceva, mai am ceva, mi-a mai rămas ceva în inima mea pentru Dumnezeu, mai am un strop de credință micut, mai am un pic de nădejde că El va lucra la suferința și la boala mea, El va lucra la problema mea. Dacă mai ai lucrul acesta, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, El se prezintă ca medic suprem și ca Domnul domnilor
pentru sufletul tău și pentru problema ta. Ascultați! Ce pot să fac pentru tine? Spune-mi ce acasă. I-a răspuns, roaba ta n-are decât un vas cu un de lemn. Și le-a zis, du-te și cere vase. Toți vecinii tăi și vase goale, căci te vei întoarce, când te vei întoarce, închide ușa după tine și după copiii tăi și toarnă. Acum vine problema. Dumnezeu vrea să ne scoată în evidență pe noi să vorbim, să spunem că și noi mai există o sămânță micuță dumnezeiască și prin aceasta noi îl recunoaștem că în noi mai e ceva. Și acum, ca în noi să fie putere, credință și nădejde, să putem fi eliberați și vindecați, Domnul ne spune în Matei, căci intră în odăița ta, trage ușa după tine și închide-o și roagă-te Tatălui în ascuns. Rugăciunea în ascuns, rugăciunea conform Scripturii, să tragi ușa după tine și să o închizi, e un semn că asculți de cuvântul lui Dumnezeu. E o poruncă pe care Dumnezeu o spune prin proroc. Trage ușa după tine. Când te vei duce acasă, cere vase de la vecini și nu puține multe. Intră în odăița ta, tu și copiii tăi, și trage ușa după tine și închide-o. Și începe rugăciunea. Începe mărturisirea. Începe căința. Și în timpul acesta Dumnezeu toarnă un de lemn. Dumnezeu toarnă un de lemn peste sufletul bolnav, peste trupul bolnav, peste cel neputincios, peste cel căzut. Știi de ce? Pentru că tu ai ascultat ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că femeia aceasta a ascultat. S-a dus la vecinii ei, a cerut vase și s-a băgat în cameră cu fiii ei și a tras ușa după ea. Așa cum cuvântul Domnului ne spune. Știi? De multe ori nu ascultăm, spunem că știm noi mai bine. Dar uite, puținul acesta e conținutul. Puținul acesta pe care îl spune Domnul, intră în odăița ta și trage ușa după tine. De ce? Să nu intre lumina peste tine, să te întrerupă, să întrerupă firul de legătură dintre tine și Dumnezeu. Atunci Dumnezeu se coboară și face pentru tine semne și minuni. Vrei să asculți de cuvântul lui Dumnezeu? Pe când copiii ei îi dădeau vase la mână și ea turna din vasul acela pe care l-avea ea, ultimul din un de lemn, asta reprezintă rugăciunea în vremea noastră. Poate că mai e puțină nădejde și puține cuvinte pe care poți să te mai rogi. Dar din când în când ne mai rugăm, din când în când mai credem câte ceva. Dar puținul acesta, spune Domnul, că dacă noi vom asculta, dacă noi ne vom supune cuvântului pe care e scris, Domnul va mulți. Domnul te va scoate la lumină. Domnul va plăti pentru tine totul. Domnul va vindeca trupul tău. Domnul te va scoate la lumina Duhului Sfânt și te va umple de putere. Dacă tu vei asculta de cuvântul al lui Dumnezeu. În primul plan îi spune, băi, dar ce noroc o da peste femeia asta, adică acum cere vase de la oameni, de la vecini, merge acasă și toarnă dintr-un vas într-una și nu se mai termină. Vedeți ce înseamnă ascultare? Vedeți ce înseamnă să asculți de Dumnezeu, de cuvânt? Și puțin dintre noi
când ne uităm în Scriptură și vedem ce spune, de fapt am citit și avem la cunoștință în Matei, că ne spune Domnul să intrăm în odăița noastră și să închidem ușa după noi. Am uitat sau nu vrem, pentru că nu e important pentru noi lucrul acesta, nici pentru Dumnezeu nu e important să te asculte dacă tu nu-L asculți pe El. Ce spui? Vrei să-L vezi pe Domnul că lucrează în viața ta? Vrei să-L vezi pe Iisus că El schimbă și El poate să facă minuni pentru tine? Dacă da, atunci învață de la femeia aceasta. Învață și să înțelegi pentru tine care ai în jurul tău copii, nepoți. Învață că copiii și nepoții sunt un ajutor pentru tine la rugăciune. Dumnezeu toarnă prin ei. Dumnezeu găsește cu cale să-ți rezolve situația ta, să-ți rezolve necazul și suferința ta. Copiii erau ajutor pentru mama. Îi dădea din mână în mână vas. Era un ajutor. Ce spui tu, mamă, care crești copii? Ce spui tu, bunică, care sunt nepoții pe lângă tine și tu ai probleme? În seara aceasta, Sfânta Evanghelie, cuvântul lui Dumnezeu care ne învață și ne arată că și Dumnezeu ne poate schimba și ne poate îmbrădnici să fim lucrători împreună cu El atunci când noi vom asculta de glasul Lui. E prea puțin să vezi lucrul acesta, că să face semne și minuni când stau întins cu mâna sub cap și aștept ca Dumnezeu să toarne, să lucreze, să facă ceva pentru mine. Să nu uiți niciodată că ce poți să faci tu ca om, Dumnezeu n-are să facă niciodată. Asta e partea ta de om, să te rogi. E partea ta să dai deoparte piatra de la mormântul al lui Lazar. Oamenii au dat deoparte, nu Iisus. Și ce poți să faci tu în seara aceasta? Dă deoparte totul. Dă deoparte totul ce ai în inima ta și apropie-te de Iisus Hristos, căci este Fiul lui Dumnezeu. El pune mare preț pe oamenii care ascultă. El nu pune mare preț pe cei care strigă, pe cei care cântă, pe cei care vorbesc în limbi. El pune valoare pe cei care ascultă de cuvântul Lui. Lăudat să fie numele Lui, binecuvântat să fie Dumnezeul nostru, care ne-a dat mântuirea și ne-a scos din robia păcatului, ne-a spălat în sângele Lui. Ne-a dat un nume nou și ne-a scris numele în cartea vieții. Lăudat să fie numele Lui. El vrea ca noi care am primit Evanghelia și suntem fiii Lui să nu-L facem de rușine pe El. Chiar dacă treci prin necaz și suferință, ascultă Evanghelia, ascultă cuvântul Tatălui tău, ascultă-L ca Proverbe 3, fiule, nu uita învățătura Tatălui tău. Nu uita cuvintele acestea, leagă-le pe tăblița inimii tale, că-ți ele îți va fi de folos, ele va fi pentru tine viață, ele te va încuruna cu viață și cu putere. Dacă tu nu vei uita cuvântul și îl vei respecta, problema sănătății, problema problemelor tale din viața ta, din cortul tău, niciodată n-are să înceteze dacă tu nu te vei voi să asculți de Evanghelia aceasta. Dacă tu nu te vei ruga cu inima și în inima ta să fie dorință și credință și nădejde, puțin, dar să existe. E ca cum a spune eu sunt bolnav grav acum, dar mă gândesc în inima mea și spun, Doamne, eu cred că dacă mă pocăiesc, Tu mă vindeci. Eu cred că dacă mă apropiu de Tine, Tu mă ridici. Am puțină nădejde și credință și prin aceasta Dumnezeu niciodată nu dă înapoi pentru cel care îl caută și îl strigă. Cine îl caută pe Dumnezeu cu inima
El se lasă descoperit. Și în seara aceasta mulți îl caută și mulți sunt prin prejur, prin țări, prin sate, prin orașe, care spun doar de pe buze că se pocăiesc, dar cu inima sunt departe de Dumnezeu. Și pe Dumnezeu îl interesează inima ta, îl interesează conștiința ta, cugetul tău. Acolo lucrează Dumnezeu, în conștiința ta, în inima ta, și în inima ta e templul Duhului Sfânt. Păi locul lui Dumnezeu și dă-i posibilitatea să te ajute în problema ta. Pentru că dacă stai nepăsător, niciodată n-ai să vezi rezultate. Femeia aceasta n-a stat nepăsătoare. Știi de ce? Pentru că știa care să vină cineva și are să ia copiii. Fiecare dintre noi suntem părinți. Vorbesc în privința celor care au copii și nepoți. Niciodată n-ai putea să accepti cuvântul acesta că cineva va veni să-ți ia copiii pe care îi ai în lipsa banilor pe care l-ai dator să-i dai. Dar pentru că femeia aceasta cunoștea pe Dumnezeu, cunoștea pe omul lui Dumnezeu, e bine să cunoști pe omul lui Dumnezeu. E bine să ai colaborare cu omul lui Dumnezeu. Auzi, se duce la omul lui Dumnezeu. Auzi, dar nu mai se întâmplă nimic să spună, auzi mă, ce cauți tu cu femeia asta, că a murit bărbatul său? Ascultați-mă, oamenii care cunosc cuvântul lui Dumnezeu, ei pot vorbi, ei pot să se sfătuiască în privința acestor lucruri. Și femeia aceasta s-a dus la el, a știut care să treacă pe acolo și l-a oprit. E ca și când, te rog frumos, să-mi dai un răspuns. Am mare probleme pentru familia mea, pentru copiii mei. Știi, îmi cunosc soțul. Știi că era un om temător și el ca și tine. Știi că de multe ori au slujit împreună. Acum vreau să-mi aduci un cuvânt, să-mi spui un cuvânt din partea lui Dumnezeu. Ce să fac să-mi salvez copiii? Acum spune și tu cum a spus copilul aceasta, femeia aceasta. Ce să fac să mântuiesc sufletul și să fiu vindecat și să fiu acolo în împărăția ta? Și rezultatul în seara aceasta, la toate problemele și la toate lucrurile, ascultă de cuvântul lui Dumnezeu. Ascultă de Dumnezeu. Ascultă-i glasul. Ascultă-i șoapta. Ascultă-i șoapta aceea care vine la ureche și spune roagă-te. Și de 50 de ori vine la ureche altă șoaptă și spune nască, nu mai merge, gata, ai pierdut totul. Ascultă șoapta aceasta care vine prima dată și spune roagă-te, iartă. Ridică-te! Dar rugăciunea este conținutul. Rugăciunea e apogeul pe care îl determină pe Dumnezeu să intervină în trupul tău, în cortul tău și la nevoile tale. Dă-i voie lui Iisus. Deschideți cortul, deschideți inima și lasă-L pe Iisus să intervină pentru tine, să lucreze. Dacă vrei să-L vezi că lucrează, dacă vrei să primești un sfat de la Dumnezeu, învoiește-te cu cuvântul lui Dumnezeu și nu mai da peste cuvânt. Așteaptă să se împlinească cuvântul, pentru că cuvântul vrea rugăciune. Rugăciune este cheia care deschide cerul. Aș putea să spun multe, că Dumnezeu face, că Dumnezeu lucrează, că Dumnezeu... Multe aș putea să înșir, dar conținutul adevărat, miezul de care noi vorbim în seara aceasta și problema noastră care noi vrem să fie rezolvată, mai întâi la problemele noastre, mai întâi e ascultarea de cuvânt, să nu treci peste cuvântul acesta. Dacă ai necaz, intră în odăiță. Dacă ai probleme, intră în odăița ta și închide ușa după tine. Intră cu familie, cu tot, copii, soț și închide ușa după tine. Și atunci va da rezultat. Va da rezultat. De ce? Pentru că tu nu te-ai dus doar după capul tău. Ai ascultat cuvântul lui Dumnezeu.
Și femeia aceasta a ascultat în totul. În totul. A cerut vase, s-a dus acasă, și-a luat copiii, a închis ușa după ea și s-a început lucrarea lui Dumnezeu. Copiii sunt o binecuvântare. Copiii îți poate fi de ajutor în problema ta și în necazul tău. Pune-i la rugăciune. Cheamă-i și învață-i să se roage împreună cu tine. Ei va fi ajutor pentru un de lemnul care îl va trimite Domnul să-ți rezolvi situația și viața ta. Să-ți rezolvi gândurile, să-ți rezolvi boala, suferința și toate lucrurile acestea. Ne învață în seara aceasta Domnul că prin rugăciune să câștigă cerul, prin rugăciune alții au fost vindecați de cancer și de toate lucrurile, alții au fost doar ca semne, alții au fost doar ca exemple, dar au fost oameni care la rugăciune s-a deschis cerul și Dumnezeu i-a vindecat. Mărit să fie numele Domnului. Astăzi ne spune Domnul să ascultăm mai mult ca oricând. Aici e marea problemă. Ascultarea. Nu asculți, nu vezi niciun semn. Asculți, vei vedea semne și minuni. Nu ascultăm, suntem departe de Dumnezeu. Dumnezeu pune un zid de despărțire între noi și El. Și noi spunem că suntem cu El. Putem da zidul deoparte. Putem dărâma zidul acesta prin nădejdea și credința puțină pe care o mai ai în inima ta. Speranța aceasta că și Dumnezeu mai poate lucra în trupul tău, în viața ta și la mântuirea ta. Dacă mai există speranța aceasta, dacă mai există un gând micuț, căci El este Dumnezeu care te poate salva, El poate interveni dacă îl vei asculta. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare, să ne apropiem de piatra lepădată de zidar și pusă în unghi. Mulți s-au lepădat de piatra aceasta, dar piatra lepădată de zidar este Iisus Hristos, mărească-se numele Lui. Și cei care s-au lepădat de El și n-au ascultat de El, sunt mulți care sunt căzuți. Sunt mulți care nu se mai pot ridica. Sunt mulți care ar da mult să mai fie odată în casa Domnului. Și în seara aceasta, Evanghelia, din nou, își ia amploarea pentru că are toată puterea să ne cucerească inimile și să ne învețe. Aleluia, glorie lui Dumnezeu! Sabaot este numele Lui. În seara aceasta, El este Cel ce este. Este un cuvânt pe care Dumnezeu îl vorbește lui Moise când se duce să scoată poporul. Spune-mi, Doamne, care ți-e numele Tău? Să spun oamenilor dacă mă întreabă. Eu sunt Cel ce sunt. El este Dumnezeu, acel care este, va fi și a rămas în veci. Mărit să fie numele Domnului. Eu cred în seara aceasta că Dumnezeu ne-a adunat cu un scop să ne sfătuiască, să ne vorbească și să ne arate din nou o cale pentru a ajunge în împărăția Lui și pentru a rezolva situația noastră în familie. Toată situația noastră se rezolvă atunci când mă pui de acord soțul, soția și copiii și intru în cămeruța mea și începe rugăciunea. Sinceritatea din mine și credința aia micuță din mine și speranța aceea micuță îl determină pe Dumnezeu să-i auzi glasul la rugăciune. Când vei intra în odăiță cu sinceritate și cu lacrimi și cu dorința de a asculta de Evanghelie, auzi glasul Duhului Sfânt în inima ta care îți vorbește la conștiința minții tale și la ureche. Roagă-te neîncetat, roagă-te căci Iisus te poate salva. El este ajutorul și sprijinul nostru în nevoi, un ajutor în nevoile noastre. Gloria să-L împodobească pe El.
acel care ne poartă în carul lui de biruință. Problemele noastre doar atunci începe să se rezolve când noi nu sărim cuvântul, ci îl ascultăm și îl împlinim. Dumnezeu să binecuvinteze întreg grupul acesta. Ne uităm la femeia aceasta care cu adevărat a ascultat și toate vasele i s-au umplut. Dar vreau să vă spun ceva. Femeia aceasta, după ce a primit răspuns din partea omului Dumnezeu ce să facă să-și plătească datoria, femeia aceasta a fost cea mai fericită ființă. După ce a văzut toate vasele umplute, și să știți că pe vremea aceea unde lemnul era foarte scump, era cel mai scump unde lemnul în vremea aceea în Israel. Și s-a dus din nou, ascultați, din nou s-a dus la omul lui Dumnezeu. Omule, spune-mi ce să fac, toate vasele s-au umplut. Și atunci din nou, omul lui Dumnezeu îi dă sfat din nou. Pentru că tu cu lucrurile sfinte, tu cu problemele acelea pe care le-a pus Domnul în tine, tainele acelea sfinte, tu nu știi să lucrezi cu ele. Dar omul lui Dumnezeu te îndreaptă și îți arată ce să faci. Du-te și vinde și plătește-ți datoria și ce-ți rămâne să trăiești tu și fiii tăi. Un om al lui Dumnezeu care vorbește din partea lui Dumnezeu mă poate îndruma și cu lucrurile sfinte pe care le-am primit din partea lui Dumnezeu. El îmi arată calea și cum să lucrez cu lucrurile pe care Dumnezeu le-a pus în mine ca să nu le pierd, că ele valorează foarte mult. Și femeia aceasta s-a dus la el și a spus: aici ai o valoare mare, eu nu vreau să pierd nimica, pentru că vreau să-l întreb pe omul lui Dumnezeu ce să fac, să rămână lucrurile de valoare în cortul meu, în inima mea. Ascultați, eu nu știu dacă cunoașteți vreun om al lui Dumnezeu, dar vă îndemn în numele Domnului, dacă știți vreun om al lui Dumnezeu, dacă purtați o discuție cu el și vi drag omul lui Dumnezeu, apelați. Să cereți sfaturi și Dumnezeu din ceruri va turna și va lăsa sfaturi pentru familiile noastre și pentru toți care vor să-L urmeze pe Dumnezeu. În toată vremea Dumnezeu a avut oameni, niciodată n-a rămas Dumnezeu fără oameni, chiar dacă noi suntem departe și spunem noi că nu mai e nimeni. Vreau să vă spun căci în toată vremea Domnul are oameni care se roagă, oameni care vorbește cu El, oameni care Dumnezeu face semne și minuni. Dumnezeu să ne binecuvinteze în seara aceasta și să rămânem ascultători de cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Domnul să te binecuvinteze, frate scump.